Da, nici eu nu pot să vin mâine la școală că sunt prea chill. Scuzați-mă, nu știam că sunteți așa de ce. Vă rugăm, intrați. Doamna, nu pot veni mâine la școală că sunt în pădure la lemne. Arde! Doamna, nu pot ajunge mâine la școală. Vă rog să mă învăț. A venit Putin cu armata. Doamna, eu nu pot să vin mâine la școală, că când cu unchiul dăm la dibluri. Doamna, eu nu pot veni la școală, m-am apucat să fac... Măresc cu lapte. Din partea mea, Vasile Versat. Doamna, eu nu pot să vin mâine la școală pentru că... Dimineața mă trezesc, într-un pat în pară, pe o